Salut, Horia, cum te simți? Salut, Gelu! Mă simt bine, chiar dacă sunt izolat în casă în această perioadă. Până la urmă pot face antrenamentul fizic și în 2 metri pătrați, prin intermediul tehnologiei. Da, ai dreptate, și noi ne-am gândit foarte mult, atât la tine cât și la pacienții noștri. De aceea am deschis clinica noastră virtuală. O clinică în care putem lucra, totul este digitalizat și putem lucra cu pacienții de acasă. Aș vrea să mai spun că cu ajutorul clinicii noastre putem să facem consultații online cu medicul nostru de recuperare, cât și programe de gimnastică medicală personalizate pentru pacienții cu diferite probleme musculoscheletale. Suntem fericiți că putem să facem treaba asta. Bineînțeles, ne bucurăm că suntem alături de tine, tu alături de noi și putem să ținem pasul și să mergem înainte orice s-ar întâmpla. Așa este. Vă bucur că putem avea această continuitate și în situația de față. Și prin acest mesaj aș vrea să-l transmit și pacienților noștri, că îi așteptăm la noi în clinica virtuală. Pe clinica virtuală nu lucrăm numai exerciții de recuperare, putem să lucrăm și exerciții de menținere a formei fizice. Așa că vă așteptăm cu drag la noi în clinică. Bună, Horia! Bună! Ești pregătit? Sunt pregătit, hai să începem! Super! Hai să începem! Ne punem pe spate! Brațele pe lângă corp! Și începem cu două vești de abdomene scurte, cu privirea mereu spus la tavan și două vești, stânga dreapta, ne atingem greu. Foarte bine, privirea sus. Și începi. 20 sus, 20 stânga dreapta. Vom avea 3 serii din fiecare, cu o mică pauză între ele. Foarte bine, respirăm. Super. Ok. O mică pauză. De la cap. Deci încă o serie la fel. Încă două serii la fel. Două serii la fel. Foarte bine, o mică pauză și mai avem una. Aici trebuie să ținem omoplații ridicați de pe sol, umerii și omoplații. Un pic deasupra solului, un pic ridicat. Două deci.
Mai faci o mică pauză, după care toți pe spate, întindem picioarele, tragem pentru către piept și întindem tot și revenim. Și revenim. Vom avea 10 repetări, din nou 3 serii. Care trebuie să fie controlată, nu? Da. Picioarele întinse, tragem și ridicăm. Foarte bine. O mică pauză. Și începe seria 2. Perfect, mai respir un pic, după care vom începe aici. Stăm înșezut, mâinile jos, tragem de respirație și revenim. Avem 15 repetări, din nou 3 serii. Stai pe palme, așa, bine. Ești ok? Da. Super, relaxăm. Bravo! Acum, tot de pe spate, o să iei sticla de apă de lângă tine. Ținem de mâchiul la 90 grade, brațele sus. Și de aici, cobor un braț și piciorul apus și revenim. Cobor un braț, picior și revenim. Mereu pe diagonală. Lombar să fie lipit de saltele. Bine, 10 repetări pe diagonală, 10 repetări pe cealaltă, 3 serii.
poți să duci mâna un pic mai jos. Perfect, și întinde picior. Asta e. Schimbăm. Dau din ea, ți-e mai ușoară. Ai putea. Tot trei seri, nu? Da. Cred că ai terminat. Da. Mai relaxează un pic. Perfect, întoși pe burtă și întindem un pic abdomenul. Te uiți în sus și relaxezi. Stăm pe burtă, brațele la 45 de grade, picioarele la fel și ridicăm trunchi și picioare. Trunchi și picioare. Extind. Avem 20, 3 serii, iar între serii facem 3 rânduri. Ok, avem 3 serii de câte? 20. Încerc să întoi un pic mai puțin genunchii. Așa.
Creierul pe călcâie. Bun. Și ultima. Bine, strecim. Și acum ne punem în față pe bine și avem tot practicul opus, la fel ca cel de pe spate. Întindem, revenim. Întindem, revenim. Să încercăm lombarul să fie cât mai drept, să nu mergem pe sus sau jos. Avem 10 repetări pe fiecare diagonală, 3 set. Foarte bine. Bravo! Mai avem una. Foarte bine. Se pune pe o parte, picioarele întinse, o mână în față, cu palma pe sol, o mână sus deasupra ta. Palma pe sol. Perfect, picioarele întinse un pic mai în față de trunchi. Bine, deci ridicăm, atingem piciorul și revenim. Asta. 15 repetări și avem 2 serii pe fiecare parte.
un pic mai în față picioare, un pic de sus. Așa. Pauză, mai avem o serie. Ai obosit? Foarte bine! Asta e. Mai stai un pic, mai bea o gură de apă. Și acum ne vom pune în poziție de flotare, luăm sticla de apă, mergem pe ea o dată lateral, o dată sus, o dată lateral, o dată sus. În total să fie 10, adică 5 lateral, 5 în față, da? Și avem 3 serii pe fiecare braț. Foarte bine, un pic mai în jos, mai bine. Foarte bine. Super, mai una. Mai
Asta. Mai avem unul și scap. De pe spate, cu mâinile sub pe piele, ducem piciorul de unul sus. Numărăm în total 30 alternative. Da? Adică 1, 2, 3, 4, 5, până la 30. Facem de 4 ori chestia asta. Așa, un pic mai scurte. Bine. Încă 3. 4 seturi? 4, da. Încă una. Bravo! Cam atât pentru azi. Mersi. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!